Haide! Hei! Măi, acum trebuie să mergi să faci un rond, cățelule. Așa, să te prezentăm cât se poate de bine. Măi, mai sta lângă mine. Așa, termină, păpică. Aici, hai cu mine, hei, muțule rău. Te afunzi în zăpadă. Aici, haide, hai mămică, hai repede, repede la mine, haide, hai repede, repede, cine-i un cățel cu minte? Cine-i un cățel cu minte? Să cad imediat. Cine-i un cățeluș cu minte și frumos? Cine-i? Cine-i cel mai iubit cățeluș? Dragă, dragă, Doamne, cât ești de frumos, du-te mă, du-te mai scumpilici. Nu mai e păpică. Bravo! Așa trebuie să papi tot. Uihihi, uihihi, ce miroși acolo? Ce miroși acolo? Scumpilici. Da, ești un cățel cu minte? Hm?